Gigi, te rog foarte mult să nu cumva să ne strici cheful, că noi suntem ultimii doctori rămași în țară. Iar de mâine emigrăm definitiv în Australia. Eu mi-am găsit un post de moașă la un spital de canguri. Dă-te așa, nu mai... Da, ăsta e, l-am luat eu de acasă, l-am luat, ăsta e al meu, ce să mai... Ăsta e de la mama... Și eu mi-am găsit un post de stomatolog la o clinică de crocodil de ăștia. Bravo, domnule, este extraordinar. Haideți să vă ajut, domn doctor. Ura! Ura, domn doctor! Ce? Ura! Gata! Adio cu șpaga ieftină, adio cu lipsă de medicamente. Adio salarii de mizerie, adio aparatură expirată, adio păsărica dulce asistentă. Numai puțin, domnule. Ce adio, domnilor doctor? Ce adio, că vin și eu cu voi, gata, mi-am găsit meseria. Dansatoare la bară într-un azil de bătrâni miliardari. Bravo! Bravo, bravo! Bravo, păsărică! Mâncați silicoanele tale! Bă, dar ți-au ieșit bine, colega! Rubenite, coapte, pac-pac! Rotunde, merișoare! Da. Dom'le, numai puțin, zi, dom'le, ce vrei să zici? Să vă ajut, domn doctor? Ce să-l ajut, că ăsta e ajutat de tot. Hai, ușor! Unde e domn doctor? Domn doctor! Domn doctor! Domnul doctor! Domn doctor! Unde sunteți? Aici! Păi ieși, domne, mata de aici și pune-l pe ăsta. Pune-ne, dacă nu ne-ai stricat tot salonul ăsta și era pus la punct, era... Domn doctor, Ce? simt că mă înțeapă aici. Unde? În dreapta. În dreapta aici. Am nevoie un aspacardin, vă rog. Da, ia veți. Aspacardin. Da, aspacardin. Aspacardin. Înțepătura o simțiți în respirație sau... Nu e aici, domn doctor. Aspacardin, da. Domn doctor, căutați, domne, la farmacie acolo. N-avem aspacardin. N-avem, da, se rezolvă cu o clismă. Nu mai Îți facem o clismă. Hai, vă rog, hai, vă rog frumos, hai. Nu clismă! Mi-am făcut de 3 ori clismă. Curaj, nu doare. O dată pentru fractură, o dată pentru măsaj și a 3-a oară pentru ce mi-ați băgat. Pentru ce? Am făcut-o preventiv, domne. Băi, asta e, mi-ați dat cu 3 clisme, dar nu mi-ați dat niciun medicament. Medicament, băi, Ce vrem ăsta? Băi, nene, mata. Ce vrei? Medicamente. Băi, stai, ia întoarce-te puțin, că am pierdut ștuțul de la clismă. Unde? Ia, unde? E la mine. Unde e? E la mine. Așa, vrea medicamente, domne, ăsta. De unde ți-i dă medicamente? Bă, nene, mata, nu știi că ești în spital aici? Unde ai văzut tu medicamente în spital, înțelegi? Da. Suntem în România, de-aia zic. Unde a mers 3 clisme, mai merge una. Ce te înțeapă? Clisma te înțeapă, ce? Nu e, domne, clisma, e era bisturiul meu, îmi cer scuze, n-am știut, pune la loc, te rog foarte Domnul mult. doctor, Ce? sângerez aici, vă rog frumos. Pierd sânge, domnule. Sângerează, domne, ce-i facem? Pierd sânge. Face? Pierd sânge. Păsărică, pardon, asta, asistentă, mai bagă o perfuzie. Da, imediat. Nu de asta, mai. Măi, una normală. Păi da, una normală n-avem. Nu știi că suntem în criză de vara asta. De adică ce, de vara asta ce? Păi nu mai avem buget. S-a terminat bugetul. Gata, la revedere. Gata, am găsit. Îi facem o fetească neagră că îi merge bine la inimă. Sigur că da, Îi face perfuzie. Îi face perfuzie. neagră. Da, fetească neagră. Și asta, bravo, frumos. Ții-mă de perfuzie, că-ți bag asta acum, te rog foarte mult. Ține acolo, ține asta în mână, frumos. Sărigă, mică, numai puțin. Hopa! Mai sus, așa. Stai, domn doctor, să leg aici. Bagă-l frumos, da, bravo. Cum să zici? Ce voce. Numai puțin, vezi? Ce voce miștoare. Ia altceva. Ce? Bravo. Poate ne cânti și nouă ceva de despărțire, că plecăm acum. Nu pot, domnul doctor, mă doare și în partea dreaptă. Unde, mă? În dreapta. În dreapta. Ce să mă fac eu cu tine? Ia. Ce a zis, mă? Acolo. Ce a zis? Am zis că îl doare în dreapta. Ce doare? Uite. Dreapta mea. Nu. Ce-ai făcut? Mi-ai rupt acul, răule. Aolea! Domnul doctor, vă rog frumos,
puteți să puneți un pansament aici de unde mi-a scos siringa. Vă rog eu frumos. Auzi, mă, ce vrea? Auzi, domnul pacient. Păi, mă, ta e sărătos, chiar ești de simțit. Da. Păi pansează-te sigur, mă, vezi că ți-am lăsat 2 fașe înăuntru, când te-am operat ultima dată. Le aici. Unde am pus să seamă? Da. Unde am pus?